Bună dimineața, fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom face un car vlog. De fapt vă voi arăta cât costă, stați că am ieșit în lumina asta uriașă, cât costă mentenanța, întreținerea la mașină. Și o să vă iau cu mine. Haide, treci. Uite, mi-a fugit câinele, era aici. Da, o să mergem cu mașina la service să vedem cât costă revizia și ce ne spun băieții la cât e recomandat să schimbăm uleiul. Eu îl schimb, v-am zis, la 1000 de kilometri, dar astăzi o să vorbim toate lucrurile astea cu ei. Aici încă este șantier. Așteptăm să vină prietenul nostru Dan. Cât sunt eu la service cu mașina, e și un pic murdară. Văd că acolo deja au intrat tractoarele. Trebuie să mă duc să mai cumpăr un metru de plasă de aia. Da, astăzi avem o zi foarte încărcată. Trebuie să o descărcăm noi un pic. Hai să-i dăm un cold start. Nu mai avem nici benzină. Băi, deci se duce benzina la mașina asta pe efectiv, nu știu, de la o oră la alta. Deci o ții cu 25 de litri seara și dimineața nu mai are niciun litru. Zici că se evaporă. Joking, consumă mult. Da. Așa că nu vă mai țin aici prea mult de vorbă. V-am zis, astăzi este despre mașină. O să vă arăt și evacuarea, să vedeți cum sună, ce modificări am mai făcut la mașină, câți cai are în momentul de față mașina, cât de rapid merge și multe alte chestii pe care mi le-ați tot pus așa și pe Instagram și pe YouTube în comentarii. S-au strâns acolo 7 comentarii. Așa că am să vă răspund la ele prin acest minunat video. Și dacă mai doriți să mai facem videoclipuri cu mașini, puteți să lăsați aici și cu mare drag mai filmăm. Așa că acum, de când avem și noi porțile astea electrice, bineînțeles că le deschidem așa frumos. Să plece băiatul. Trebuie să mă duc să scot ceva, pentru că e mai bine când ai fizic decât pe carduri din astea. Așa că nu vă mai țin cu vorba asta. Ne vedem direct când ajungem la băieți la service. Sunt prin Domnești pe undeva. O să cam facem 45 de minute lejer. Gata, prieteni, am făcut și revizia la mașină. Am văzut cam ce problemuțe ar mai avea, pentru că din cauza presiunii foarte mari supurează un pic la radiatorul ăla de răcire. Și le-am spus acum la băieți să-l caute pe ăsta original, să mi-l comande și să vin să-l schimb săptămâna viitoare sau când ori aveai timp, deoarece eu o să plec. Oricum am luat acum niște antigel de la original, în cazul în care plec din țară și n-am apucat să-l schimb, să am la mine. Prețul total cu manoperă, cu piese, cu tot, a fost de 1700 de lei cu 2 litri de antigel. Dacă nu erau oia 2 litri, era cam 1600 de lei. Deci 1600 de lei să schimbi uleiul cu filtre, cu tot la mașină. Chiar sunt curios să-mi spuneți și voi cum vi se pare, dacă e mult, dacă e puțin. Acum, având în vedere mașina. Mai aveam o problemă pe spate, mi s-auzea un zdrângănit ceva și am crezut că e vreun braț, vreo bucșă, dar era o piatră atâta, o piatră de la mine, de la curte de acolo. S-a prins sub un scut și de câte ori luam un bumper de la de denivelare s-auzea dâng și îmi stătea pe cap, mă enerva. Eu nu pot să merg cu mașina dacă s-aud chestii de-astea. Așa că l-am rugat pe băiat să se uite mai bine și a văzut acolo.
că era o pietricică. Salut! Așa, și mai trebuie să îi fac în viitor, pentru că la 55.000 de kilometri i-au fost făcute schimburile astea, gen uleiul la cutie, distribuție și așa mai departe. Mașina are 100.000 de kilometri, deci în următorii 10-15.000 de kilometri ar trebui să-i fac și revizia la cutie și distribuție, pentru că m-am uitat și în cărticica ei service să mă asigur că e treabă bună și scrie bine, scrie și în germană, dar pentru cine înțelege aici, stai să dăm focus, pac. Așa spune că s-au făcut la 52.000 de kilometri în anul 2022. Deci ar cam fi trebuit să le facem în curând. Așa că ăsta a fost și momentul cu revizia. O să mai mergem să vă mai arăt niște chestii la mașină, ce ar trebui să-i mai facem, pentru că vlogul ăsta e dedicat mașinii. Și da, o să revenim să vedem cât costă restul. Aici ne arată uleiul, este ok. Trece avionul acum pe acolo. Asta la ulei, la cutie, e în jur de peste vreo 7.000 de lei cu totul. Deci o să mă aștept și sunt curios acum cât o să coste radiatorul ăla ca să-l schimb. El nu supurează foarte mult, dar având în vedere că dacă te dai la mașină, sunt șanse destul de mari să se agraveze și nu ți-ai dori lucrul ăsta. Așa că da, trebuie să luăm în măsură toate chestiile astea. Bun, hai să continuăm distracția cu mașina. Hai că i-am dat o curățare frumoasă la mașină, prietenași, și vreau să vorbesc cu voi câte ceva despre mașină, cât de mulțumit sunt, ce îmi place, ce nu îmi place la mașină, dacă s-au meritat banii pe care i-am dat pe această mașină, ce aș fi vrut să aibă în plus și, bineînțeles, în minus. O am din luna ianuarie, suntem în luna iunie. Am făcut cu mașina în jur de 10.000 și ceva de kilometri. Folosesc această mașină de tip daily, adică în fiecare zi când trebuie să mă duc undeva o folosesc. Încă o dată, motorul, pentru cei care nu știu, am un Porsche Cayenne Turbo, Chrono Sport, pachet, nu știu ce naiba, în fine. Mașina dezvoltă de fabrică 550 de cai, dar i-am mai făcut eu câteva mici modificări, iar mașina are în prezent 650 de cai. Consumul la această mașină, pentru că m-au întrebat mulți de-a lungul timpului că nu este o mașină dăunătoare, așa între ghilimele. Băi, ba da, este o mașinuță oarecum dăunătoare a consumului. Haideți să vă dau și un POV. Dar se merită, adică pentru străzile noastre din București nu prea se merită, dar pentru tine, ca pasionat de mașină și de putere, eu zic că se merită. Consumul variază între 14 și 24%, asta în funcție de fiecare cum conduce mașina. În momentul de față am un consum de, ia să vedem, stare curios, avem un consum de 14,2 km, 14,2, doamne, 14,2% de kilometri, dar sunt pe ultimii 70 de kilometri de când am alimentat. Mașina cu un plin de benzină prin București nu fac mai mult de 350 de kilometri, având în vedere că am rezervorul de 90 de litri, nu face mai mult de 350 de kilometri. Hai, poate 400, așa, la mers relativ decent, dar bine, nici nu prea ai cum să mergi cu mașina asta pe bune decent, să mergi încet, pentru că este un SUV car racing, ceva de genul ăsta. Adică mașina asta îți oferă și confort, îți oferă și siguranță și îți oferă și viteză. Adică atinge 100 de kilometri în 3 secunde pe acolo, ca o Tesla sau o mașină care merge destul de tare. Uitați-vă numai un pic să mergi cu ea în a doua. Dacă o calc un pic și dau, deja ajunge imediat la 100 la oră în câteva secundele. Dar o să mergem aici pe un drum unde
nu circulă mașini, un drum asfaltat și o să refacem un 0-100 cu mașina. Nu o să mai fac cum am făcut data trecută cu launch control, pentru că i-am dat câteva launch controluri și nu prea e indicat să dai la mașină atâtea launch controluri. Eu încă o dată v-am zis, ca și chestii la mașină sunt foarte mulțumit de ea. De când am avut predecesorul său, am zis, bă, trebuie doar aceeași mașină, pentru că le ai pe toate. Am fost cu ea și la mare, și la munte, și peste tot chiar e ok. Ce mă bucură faptul că avem și partea asta de panoramic, îți oferă și îți dă așa senzația de mai mult spațiu la mașină. Pe sus, pe aici, avem o Alcantara, adică dotările astea ale mașinii, din ce am văzut pe factură, au costat destul de mult. Au fost niște opțiuni de ordinul miilor de euro. Dar da, mașina, v-am zis, are absolut aproape toate dotările. Bine, acest videoclip este pur și simplu informativ pentru cei care doresc o astfel de mașină. Vă spun sincer, eu până să o achiziționez nu am văzut vloguri despre această mașină, cel puțin în limba română. Adică nu prea au fost oameni care să vorbească despre tipul ăsta. Erau câteva chestii de-astea cinematice, dar nu foarte informative. La capitolul informație și costuri la această mașină, dacă vrei să ai și casco, cum are această mașină, este în jur de 4500 de euro pe an casco. Dacă vrei să te plimbi zilnic cel puțin 150 de km, trebuie să alimentezi de minim 200 de lei, 250 de lei, adică sunt niște costuri pe care trebuie să ți le asumi. Dar încă o dată, cine își ia o mașină care are un motor de la 3 litri în sus benzină, nu cred eu că se mai uită la consum. În fine, haideți să facem că am ajuns aici pe acest câmp, unde nu ne deranjează absolut nimeni, și să-i dăm așa un pic de la 20 la oră. Mașina schimbă absolut impecabil. Absolut. Și o să facem și un 0-100 cu ea, pentru că aici ne permite drumul și nu deranjăm pe absolut nimeni. Dar o să vă fac și un videoclip cu ea din afară, ca să o vedeți un pic și pe exterior cum arată și ce nu îmi place mie, că v-am zis că sunt și chestii care, din păcate, nu prea îmi plac. Dar am să vă arăt acum ce chestii nu-mi plac. Chestiile care nu-mi plac așa mult la ea, bă, fiind neagră, cred că o să-i fac un colant ceva, poate îmi zice și voi ce culoare să o facem, sau să o fac tot așa un negru. Absolut orice mică impuritate, băi, se vede super repede. Încă o dată, chestiile care îmi plac la ea, evaporile. Dar ce nu-mi plac sunt niște chestii aici, tipsurile astea, care efectiv. Dar ce nu-mi place la ea sunt efectiv, nu știu, în tipsurile alea se aud ca și cum ar zdrângăni ceva. M-am uitat și m-am documentat un pic pe net la niște băieți să iau niște de-astea Krapovici, am înțeles că sunt foarte bune și da. Așa, ca formă îmi place mult mai mult turbo decât, nu știu, Cayenne-ul Coupe. Ai mai mult spațiu și acest eleron care de-a lungul timpului majoritatea nu înțelegeau că se acționează electric când e modul sport. Așa, că dotările știți că vi le-am arătat data trecută. Îmi place foarte mult că avem loc aici în spate. Avem chiar foarte mult loc aici în spate, uitați-vă doar un pic. Da, mai am loc de cel puțin atât. Da, este foarte mult loc. La cupe ce nu-mi plăcea, că aici cumva în spate te forța să stai un pic mai cocoșat dacă aveai peste 1,80 m. Dar eu, având 1,83 m, stau absolut super bine. Mașina are frumos și soft close. Avem aceste perdeluțe privacy, cam așa se vede de aici din spate. Avem aici un control al climatizării cu toate nebuniile astea și cam așa se vede de aici din spate.
Deschiderea la portbagaj se poate face și cu piciorul, dar nu știu câți dintre voi care aveți această opțiune. Bă, este foarte enervantă, că niciodată nu găsesc efectiv locul ăla. Deci îl dau, m-am uitat, e în zona asta pe aici, dar nu știu de ce nu vrea, în fine. Cam așa arată și aici în portbagaj, care este destul de mare. Da? Ai loc decent să spui o grămadă. Avem și aici pe acest panou chestiile astea pentru cârlig și să se lase mașina sau să o ridicăm. Deci eu unul sunt foarte mulțumit de mașină. Îmi place extraordinar de mult. Și evacuarea asta care e stoc, nici nu știu ce să fac. Dacă aș face o evacuare sau nu. Să-i facem ceva să se audă și mai brutal. Eu zic că se aude bine pentru ea stoc, dar na, cine știe, poate pe viitor îi facem ceva. Hai să vă fac și eu o scurtă plecare cu mașina. Hai să punem frumos aici centura. Pac. Așa, hai să facem o plecare cu ea, să vedem cum reacționează această mașină. Eu v-am spus, pentru cei care sunt pasionați și de viteză, și de confort, și de absolut toate chestiile astea, un astfel de Porsche este mai mult decât perfect. Și am să vă explic imediat după aia de ce nu am dorit să-mi iau cel hibrid. Cu toate că hibridul este un pic mai puternic la plecarea după loc, pentru că fiind semi-electric are cuplu mai mare, dar eu unul sunt împăcat și cu gândul la această mașină. Și am plecat. De la 60 începe deja să... Până la 50 la oră, mașina nu dă să tragă, să-ți rupă capul dacă nu e în launch control. Singura care trage cap-coadă este în launch control, doar că eu nu-l recomand și da, nu... Doar să-l faci așa odată la ceva timp, dar atunci posibil să ai nenorocul și neșansa de a cauza ceva la mașină. Dar după ce treci de 50 de km pe oră, mașina efectiv începe să tragă demențial de tare. Ai absolut tot cuplu. Nu știu, eu chiar sunt curios să-mi spuneți părerea voastră. Ce ați opta, să vă luați un turbo care este full benzină sau unul care este și hibrid? V-am zis, sunt avantaje și dezavantaje. Avantajele sunt că ai și cuplu, plecarea de pe loc mai brutală. Sunt și costurile care sunt mai mici, și având în vedere impozitul și taxele astea, că e scutit. Și cam astea sunt. Dar ai și probleme în cazul în care se defectează ceva. Costurile sunt mult mai mari la întreținere decât la unul fără hibrid, adică să fie full turbo benzină, cum este al meu cu două turbine. În fine, oricum, dacă stați să mă întrebați pe mine, toate de la gama asta sunt frumoase. Nu știu, eu unul sunt pasionat așa de spațiu, având și copil. Probabil că dacă n-aș fi avut copil, să zic că îmi luam, nu știu, o mașină mai micuță. Dar na, cu copil ai alte priorități și vrei să fie spațiul mai mare și să ai și viteză când vrei să te bagi într-o depășire. Cam astea sunt și criteriile pentru care eu mă axez. Îmi place foarte mult și poziția la volan, este una foarte bună. Dar încă o dată sunt curios să-mi spuneți și voi care este părerea voastră și ce mașină v-ați lua voi dintre cele două, ori turbo, ori cel cu hibrid. Până la urmă, fiecare trebuie să-și ia o mașină, în primul rând, care îi place foarte mult și în al doilea rând o mașină care să-i ofere toate necesitățile, să îi le satisfacă. Niciodată nu trebuie să-ți iei o mașină doar ca să te vadă cineva. Niciodată nu trebuie să-ți iei o mașină pe care nu ți-o poți permite să ți-o întreții. Genul ăsta de mașini
trebuie consumabile la 1000 de kilometri cel târziu să le schimbi. La 1000 de kilometri poți să-i faci în 2 luni. Asta înseamnă minim 1700 de lei doar în consumabilele astea. Să nu mai vorbim de un braț, să nu mai vorbim de alte chestii care sunt un pic mai costisitoare. Trebuie să ai în vedere și frânele, discurile ceramice la această mașină sunt în jur de 2500-3000 de euro, doar discurile, doar un disc, adică puteți să căutați pe net treaba asta, să vedeți că eu unul m-am șocat când mi s-a făcut un deviz, am crezut că este pentru toate 4, dar fiecare disc are forma lui și se pune în poziția lui, adică cel de pe stânga nu poți să-l pui pe dreapta și viceversa. Așadar, un disc este destul de scump la această mașină, dar bineînțeles mașinile astea când au ieșit de pe porțile fabricii au fost peste 170-180 de mii de euro, ceea ce este un preț decent oarecum cu piesele pe care le schimbi la ele, la momentul respectiv vorbind, da? Și cam astea sunt costurile de care trebuie să ai în vedere în momentul în care îți iei o astfel de mașină. Să fii conștient că consumă și nu mai mergi cum mergi cu o altă mașină cu un motor mai mic, să consume mai puțin. Deci sunt curios așa să-mi spuneți și voi părerile voastre despre această mașină, despre costurile sale, dacă v-ați lua, dacă nu v-ați lua, sunt curios să-mi scrieți acolo. Dar v-am zis, cam astea sunt costurile să întreții o mașină de genul acesta. Te duce, având în vedere, nu știu, combustibilul, restul sunt decente dacă le schimbi din timp și ai grijă de mașină. Dacă nu le schimbi și nu ai grijă, se întâmplă chestii mai nasoale. Dar da, astea sunt criteriile. Așa că sunt curios să-mi lăsați și voi un comentariu, să spuneți care este părerea voastră. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe like sau pe dislike, bineînțeles. Și să îmi spuneți ce anume mai doriți să mai filmăm și ce vreți să mai vedeți la mine aici pe canalul de YouTube. Dar ăsta a fost cam ultimul vlog așa cu mașina, pentru că am tot fost întrebat cât consumă, cât costă să-i schimbi uleiul, cât costă întreținerea ei, chestii de genul, și am zis să fac un clip ultimul pe tema asta, să vă răspund și să vă doresc și vouă tot binele din lume. Vă pupă, fratele, toate cele bune, pace și iubire, pa!